Bună și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi o să ne dăm la gagici. Deci i-am scris lui toate fetele astea dacă au gagiu. Răspundeam niciuna, deci era cu ăsta. Jocul se numește Ava King Life. Poate unul. Văd că asta scrie. Nu vrea. A scris că n-are. Am mai postat azi un video, dar dacă toți suntem poate în comandă cineva. Ok, se mai gândește, nu e nu, deci îmi pare că e prima dată când lucrez. Să o adăugăm la prieteni. Am scris așa. Ce place, deci e bine. Uitați motocross-ul lângă mine. Nu știu de ce tocmai el din toate. Eu cred că l-aș fi pus pe schelete, dar n-am putut eu să aleg. Scriu adevărul. Tu câți ani? N-am zis adevărul. Sper să nu aibă nici prea mult. Să mă refuze, deci nimeni nu vrea cu mine. Se pare din 3 niciuna. Mi-a dat cerere. Deci a zis că moare, habar n-am de ce. Am întrebat de ce. Poate și are. Hai că mai zice ceva. A zis că se gânde. I-am scris what că habar n-am ce scrie acolo. Nu e obligatoriu în jurătură, pentru că se ved unele cuvinte așa. Iarăși a scris așa. Am pus așa. Dar nu înțeleg de ce a scris că moare. Am zis de ce. Deci a doua mea gagică. Deci da. Iai. Ei, ce frumos.
Eu m-a scris ceva. Dacă plecăm, mă omoare asta. Hai că e faină costumată. În poză nu-mi prea place. Ce? A, că ești în clasa 4-a. Cred. Da. Uitați emoji-ul. Cu ini, hai să punem ăsta cu plânset. Înlumit. Știu că ea e în a 6-a și în a 4-a. Dar asta e. Ne punem la o masă. Nu aici. Că după crede că mea ceva. Dar ce? Nu ne mai dădem ăla și altele? Serios. Noi suntem iubiți. La final nu știu cum o să fac. Că dacă o să-i zic că amândouă să vin la ele, cantare level 2. Ce fain. Hai să-i dădem like pe profilul ăsta. Am dat din greșeală pe mesaj. Deci, nu mă fac profil. Că poți da like pe profilul lui cineva. Deci, să-i dădem și lui Amalia. Amalie, I like din partea mea. Serios. Dar eu am un like, oare? Trebuie să vedem. Niciun like. Cum te cheamă în realitate? Am zis tot numele. Și toată din greșeală acolo. Am scris din greșeală cioată. Am uitat o literă. Eu nu fac poze cu niciuna, că dacă îmi vedi Amalia sau asta, nu, dar m-a dispart de Amalia, că asta știe și mai bine să joace. O să încerc pe video să mă despart de ea, să vedeți cum va reacționa. Sper să nu fac o criză și dacă e prietenă cu asta sunt mort, să fie clar. 9 minute, deci am încheiat videoul. Ce-a scris pe mine Elena. Ok. Vom încheia video aici. Pa, pa! Ne vedem la un alt episod. Pa, pa! Nu uitați de like, subscribe și un comentariu cu o provocare. Pa, pa!